Eu deschid portița. Haide, intrați! Iată aici stăm noi. Noi o să mâncăm aici. Uitați-vă, copii, ai venit la noi în năstăție o broască testoasă. Ne fugim după ea. Ui, ne-am să dus în căsuța lui. Haideți să o luăm acasă. Ne dăiam un schie. Uite, se urcă. Uite-te-o. Cucuțucu. Dar ea pleacă departe. Ce dacă nu pune că ea rascat o să urdărească. Eu o țin. Mergi să tu e pe picioarele pidoase. Noi o ducem în iarbă ca să o punem la casa ei. Casa ei este asta. Dar ea trebuie să stai în iarbă. O, de mâine vreau să mănânce. Lasă să ducă. Tata acum să ducă în cameră. Mulțumesc pentru like. Mami, asta este perna lor. Așa? Așa. Pentru că acum să mănânce când daci. În Muntenegru sunt foarte multe broască testoase. Pa, pa, broscuță! Uitați, să abonați! Eu vreau ca noi să avem foarte multe de acestea în casă ca noi. Ce putem? Să ducem încă mai adânc.